Salut tuturor și bine v-ați la un episod. Astăzi ne jucăm din nou Critical Ops. De ce să zic din nou? Pentru că am făcut niște videoclipuri, dar nu s-au postat. Și voi posta acest videoclip cu numele Revenire. Îmi pare rău că n-am filmat atâta timp, dar am avut o mică problemă cu canalul de YouTube. Am fost banat pentru că s-a presupus că eu aș fi arătat nu știu ce pe YouTube. Dar s-a ademenit că nu a fost. Că ce n-am fost eu. Dar ne vă mulțumesc pentru 30 și, de fapt 40 de abonați și 3000 de gen, că ați stat la 3000 de oameni care au uitat gen la asta, la videoclipurile mele. Și da, pot să văd asta prin toate trec, printr-o aplicație. Și noua update de la Brawl Stars. Păi, o să vină și Brawl Stars după episodul ăsta. Hai sari, fă-te Batman. Ionas Lula din spate. Sau? Nu mi-a dat. Thank you, baby. Asta am luat. Băi, ce bine am luat arma. Asta mi-e șoc. Acum ți-ai făcut. Ce ai făcut, șpulă? Aul, bă. Doare prostia, bă. Cât este tata? This moment. Bă, ăsta e sus. Mă duc și update-ul de Brawl Stars. Da, să facem și un videoclip, dar se pune și abia în câteva minute. Băi, dacă nu vine al treilea, să-mi bag pula în el. În al treilea. Ești în plus, bă. Ești ca aerul, ești în plus. Bagă pula, bagă pula, bagă pula. Mamă, în this moment, când auzi... Să mai îngrânță, știi? Ura asta, momentul ăsta. Da, mea, se mai întâmplă. Poți vezi bulul aici, uite pe putere. Hai mă să-mi bag pula. Ce armă ai? Eu acolo. Lasă-mă să fac screenshot. Lasă-mă că am pe videoclip. Poți să fac. What you bitch. Cum îmi dă ăsta capul? Bă, că iau acauș cât de spart. Te fac bucăți, să-mi bag pula. Și acum am are... Dați mă sniper sau ceva care să tragi repede pula mea. Nu fi noab. Ce pula mea armă e aia? SG-ul, hai. Mersi, bro. Sănătate, mersi. Băi! Trage din față, dar trage și din spate. Na, ia asta. Dar nu sunt eu... Da, știi ce zic. Ce nu mă mirăm să-i dau un cap. Ce cap? Mine nu le-au. Nu le-au, că mor. Hai pe tu screenshot merge. Gata. Aruncă înapoi și asta. L-a stresat pe ăla, dar e cam riscant. Bă, ui, what? A fost băguit acolo, what? Oh, bitch! Dar, ții-te de pe capul meu, n-a ce vrei. Dă-i, mă! Că te uiți la el, ți-ar familia, dracu. Familia și grijanii, să-ți dracu. Unde ești, mă? Mamă, cât fain era dacă trece bun. Dacă e cu lac, ce pula mea vrei? Hai să vin și eu cu lac, să mă cu nu mă iubești. Înapoi arma mare, că cam arde. Hai mă, să-mi bag pula, i-am dat, i-am asta. Mă, ce pistol are, băiat. Se vede, mă, ce se vede, ce pistol are, bă. Lasă să fac screen. Da, i-am dat, bă. Dat rău. Te pozezi față, că de obicei au chestia aia să fii chei, știi? Nu ți-e de obicei chei. Poți mai face, nu pot. Faci buton. Mamă, ce șurat asta. Ia, hai încă. Încă fraiere, ca să vezi.
poate îți dau de cap, știi, înainte să apare. Și am să văd mare cap și mi-a... Ai, și mi-a și parcă... Ai, Scooby-Doo papă. Bă, cu asta skip să mă ridică. Bă, pulă, mă, dacă nu trag în asta. În speranța că zice blocul, știi? Adică într-un loc trebuie să treacă, măcar. Spider-Man? Nu. Nu. Bine. Maybe not. Bă, când a murit ăsta? This moment, știi? Când te uiți și uiți că ăsta e mort. Pe lângă tine. A, bă, ăștia sub noi. Atât ai și nu mă îngroață. Băi, nene. Treci cu Andrei. Fiți-ar familia ta. Băi, mi-au adus la un băcău. Mi-au. Regăseu. Nu uitați să te uiți și în spate, știi? Ca să mor prost. Bine, aia și cum mor prost. Mori prost. Băi, proști. Trebuie să-mi schimb ținta, că dacă ți minte poți. Dar mi-aș face o rotundă, știi, sau un punct. Hai că și așa e easy, știi? Chestia e că vezi mai bine. Sau să-mi fac iară verde, băi. Mi-mi plac locurile verzi. Și mă uit numai în mijloc atunci. Și cu mine una pamă de cap. Sper. Eu aștept decât, pentru că știu că să sară sau ceva. Sau să aștept eu să-mi cu cap. I-am dat drag la picioare, băi. Hai, fraiere, treci. Treci, fraiere, că ești mort. Bă, tu, că vrei să fac și un contract. Ce pula mea? Aștepta să-i fac și eu un contract. Ce, băi? Mă te cură. Ce cap, îmi dau de ăla. Asta e că unul mă lua pe... Da, îl mă lua pe sus, băi. Aoleu, de ce am luat arma mică? Sper că să-l omor. Well, this sucks. Ia dacă vin pe sus, ce se întâmplă? Poate nu ar, dar poate nu. Mamă, deci m-a speriat, mi-a sărit pula. Mi s-a sculat pula, aici m-a speriat. Capul jos. Așa. Îmi plac asta, că mă smalt. Cât avem? 87 la 58. Schimbă timpul. N-ai cum. Stai, ce? Deci am. Dă-te mă trec. Cu Augu să omor 8. Augu, gata. Bă, mai avem 55 minute, dar de mai. De secunde de fapt. Acum mai avem decât 40 de secunde. Măcar dacă nu mor pe toți să câștigăm, măcar să avem asta, știi? Să știu că nu mor prost. De ce am zis că să mor prost? Aoleu, papă! Aoleu, papă! Lasă-mă să ghicez, nu-mi văd. Parcă crezi că cu apă și pe cap. Pizdo. Nu fi mare că... M-a simțit. De ce? Acum am 2 arme cu amortizor. Dar tot nu știu. Bă, asta e sticlă, ce pulă mea. Navele spațiale. Ia mă gândește un curat. Eu nu știu să-mi fac task-ul, bă. Că zic că suntem pe Among Us cu task-uri. N-am vrea să fie cu noroc, cum ar fac un videoclip. Un meci. Am fost singur, la mine în timp. Asta explică multe. Mamă, cred că alții zic, mamă, săracul de tot am spart. De fapt, n-am fost singur, că practic mai fost acolo că ți-a răcăit și pe parcurs, știi? Știi? Facem un deathmatch, dacă eram de pe partea asta, pe pulă, nu m-a dat, ok. Ai știu un bac cum să te pui pe casă, știi, să sari de pe casă pe alea. Nu știu dacă mai funcționează, dar... Pe vremea mea funcționea. Prin 2020, început. N-am, ce armă pula mea e aia? Ăsta-i. Sau nu știu ce. Dar ce să fac cu SG-ul, parcă. SG parcă am. Nevermind. Mamă, dacă mă stau ăsta aici, zici că se viaie. Te-a speriat? Te-a
speriat, te-am speriat, te-am speriat. Mori, sper nu. Aoleu, bă, stai că mi-așa, spălează. Dă-i la până la... Mamă, noi eram polițiști. Vreau să nu trag până la alt, că bă, poate fi de mână, știi? Mă, da, pe mine mă rău de aici, să bag pula. Lasă-mă să ghicesc, n-am cum să sar. Maybe yes. Go undercover. Dacă nu iau pe ăștia pe la spate, nu nici mie câine. Deci nu suntem polițiști, dar teroriști trebuie să futem. Că numai aia nu face ceva. Mă, ce fain e pe harta asta, hide and seek-ul, că te bagi aici. Și aia vă știi? Hide and seek. Hide and seek. Mă, eu îl puteam lua pe la spate, era bine că-s prost. Ce să zici? Ce să vrei de la un pro? Deci te urci pe ăsta cumva, după pe ăla și pe ăla stai pe ăsta. Și acolo nu poate nimeni să tu mori. Bine, poate, dar nu-i nevoie, știi? Poți să mă și singur, știi, dacă s-ar sus. Ia-te! Mamă, ce cap mi-am dat. Mă pricep. Avem talent. Mamă, bine că am apăsat pe lângă. Toate ascunzășile. Mamă, zici că suntem FBI-ul. Stai să scriu chat FBI. FBI XD FBI XD. Ce să scriu FBI motherfucker, dar nu mă lăsa. Poate mă bana iar. Nu s-a deconectat. Ia. Fraiere, poliția s-a armat. La pământ, fraiere, la pământ. Nu mi-era mă demne și băsăm. Mamă, ce-am băgat piedică la pe care n-am fost eu. Știi ce zic? Bă, nu stai mă cu spatele, bă, ești prost. La spawnul lor stai cu spatele. Sau invers, stai cu spatele la spawnul lor. Uite-mă pe aici. Da, m-am reușit. Mamă, și până acum nu reușeam niciodată să-mi duc. Mamă, dacă o să aici sus, îmi văd pe toți. Ești bă. Ești ți-mi datul ăla. Care da? Trebuie că zic ăștia că se care. Nu m-ar mire. Nu m-ar mire, sincer zic că nu m-ar mire. Hai mă, Pol, unde ești? Polică, capul jos. Ia pe pământ, Polică, capul jos. Unde-s boia? Nu, vezi că te prea am crezi. Polică. Ia uite, Spider-Man mi se mă zice. Cred că am avea la 1 HP. Ia stai. Să mă că cu ăsta mai am un glonț. Un glonț, unde dau glonțul? Hai mă frate, mi-e pronto un glonț de incar. Care ar fi și asta să rămân cu un glonț? Care era șansa să pot să-l omor? Aia mă întreb. Mă, și vreau să-mi iau și un. E bine că știu să fac parkour. Știi, de aici, numai că vreau să-mi iau avans, știi, de... Sau de aici și de aici. N-am destul de timp. O să vede de... Stai mă să iau mai bine cuțitul, ca să am mai mare viteză. Arma mare, în caz că nu știați. Vă dă să dau. Mamă, ce mi-am luat-o, bă, de unde pun? Iau, mă, rău, că facem brrrr. Mai de fapt, dacă nu reîncarci în mijloc, îți rămâne cu unul. Acum, vreau să facem. Să mă că l-avea sniper. Nu, așa. Am văzut că vrea să pun cu 4, 5 scuze, cu shotgun. Era cu nu, dacă nu, așa, am crezut că nu. În caz că vreți să văd după ce am tras, Pep. Ăla glumesc că l-am să trage. Marihuana, nu știu cum se trage. Ceva acolo ce se trage.
Ce se trage, bă, pe aici? Ce se trage? Că de fete nu știu, chiar nu știu dacă trag sau nu trag, știi ce zic. Știi ce zic? Stai, mă, că eu mă iau după... Să-ți fac screenshot asta. Te-ai prins cu capul, fraiere. Prins cu capul la construcție, bă. Am joc cu 27, bă, la bă. FBI, bitch. Nu. Next one. Mamă, ce ceva unul. Direct cap. Acum am frică sincer să fost să merg pe aici, știi? Dar dată, you was killed by bomba point, nu știu ce. Well, this sucks. Iată! Fry rack, crescut văzut, fry rack. Acum am două posibilități, o bate pe aici, pe aici. Oh, what the fuck is this? Știu că ești pe aici, fraier, deci... ia zic și eu. Deci, cred că asta se face task-uri am. Pistol, M4. Deci mai avem 10 secunde, nu știu de ce nu mai chinuie. Și ghiși ce am câștigat. Băi, dar și eu vreau să mor, stai. Easy. Băi, măcar meciul ăsta a fost bun, știi ce zic? Mă facem un meci? Ce ziceți? 20 de minute? Ce că așa nu a fost bine. Eu cu 7 kg. Bă, au fost timpuri, bă, când făceam cu 17. Ce 17? 70 de kg, fratele meu. De 70 de kg, când era 100, când se face 100, știi? Așa, asta înseamnă acum că aș fi primit normal ceva dacă aveam Prime-ul sau cum dacă se zice Battle Pass-ul. Bă, că trebuie să mă duc înapoi pe Brawl Stars să văd dacă s-o cam pornit. Da, uite, avem 6. Dar presupun că nu e nimic. Da, decât aici. Da, merg. Exact. Bine tuturor, asta a fost pentru ziua de astăzi. Noi ne auzim data viitoare cu un nou episod, cu un nou juculeț, poate, sau probabil, posibil cu Brawl Stars. Da, pa. Aștept până să fie 18 minute. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut episodul și abonați-vă dacă mai vreți. Pa!